Vernic. Ce a fost aia? Contează. Eu n-am făcut nimic. Bă, dar ce frumos intermitez. Mai țineți minte Golful 4 pe care l-am cumpărat? Astăzi ne apucăm de el. Dar la final de clip avem niște premii foarte tari de la băieții de la Gebu. Cred că merită să stați până la finalul clipului. Nu cred ce am făcut. Gata, a venit momentul mult așteptat. Ducem mașina la vopsitorie, dar mai întâi cred că ar trebui la spălătorie. Hai! Ia zi, cum merge? Bă, merge bine motorul, chiar mi se pare că merge bine. Și bagă rece blană, deci avem ceva unde nu trebuie să intervenim. Hai să vadă și oamenii mașina în ultima formă, să zicem. Băi, e lipit, mă, ăsta. N-are pic de sudură pe el. Pur și simplu l-au lipit. Ești nebun? Au cumpărat, într-adevăr, pragurile sunt cumpărate, dar sunt doar... Bine, poate sunt împrumutate, nu știu sigur. Nu, sunt... e prag aftermarket cumpărat ăsta. L-a pus peste. Dar nu știu cum îl mai dai jos, dobule. Îl dai, de dată în dată. Hai că e bine. Ce mai frumos e acela... Asta îi trebuie, nu? Bă, e uimitor că merge. Și încă se deschide, fii atent, uite. A început să cadă bucăți din el, cu totul. Ce zici, mă, de mânerul ăsta, cad bucăți din el și... 5, vezi că e forță. Bă, băiatul, deschide haionul să vezi cum se deschide de ușor și se închide ea. Cu mânerul la rupt și cum arată. Da? Te surprinde. E Golf 4. Dacă era 5, nu mai era așa. Ăla era căzut. Ce culoare vrei să facem? Păi ziceam că poate veniți voi cu vreo idee nebună. Te arăt un albastru spre mov, așa? Da. Oh! Bă, mi-e un pic rușine de oamenii ăștia. Le-am că e de vopsit o mașină, dar cred că e un pic mai mult de atât. La pragurile astea ceva 100% e în neregulă, ne-am dat și noi seama când am ridicat-o, dar ei știu mai bine decât noi. Haionul ăsta e mâncat de moli și plină de rugină, adică o să aibă o grămadă de muncă la partea de tinichigerie. Deci atât de mult de muncă, încât oamenii au zis mai așteptați un picuț că băgăm mașina direct în lucru. Deci o să cred că or să bage mașina direct de cât e de muncă la ea. Bă, mașina arată foarte bine, dar
Sunt multe chestii aprinse aici. Da. Cam tot ce să putea aprinde e aprins. Da, e bine. Asta vedem. Să vedem la noi. Care-i treaba? Le arătăm pe lângă ridicarea golfului. De ce am mai venit noi aici? De ce am mai venit aici? Așa, ca o paranteză. Trebuie să faci cumva să flurezi că ești cu asta mașina. Da, mă. Eu pe micul suspectez pentru treaba asta de aici. Și mai am un mic retuș pe față unde acolo e vina mea, nu mai contează. Și? Dumneata? Va suferi o vopsire. Dar nu le zicem, nu putem să le zicem ce... Putem doar să vă spunem că nu va fi cu culoarea asta. Da, culoarea albastră va fi. Bă, taci mă din gură. Nu va fi culoarea asta. Nu mai contează altceva. Da, mă. Deci ne lăsăm și noi mașinile la băieți aici. Ne mai învârtim un pic pe lângă golf sau după ce o să-i dăm o spălare? Și noi la... Nu ne învârtim. Vedem la noi în curte. Nu ne învârtim, dar noi îl vedem. Voi l-ați văzut un picuț de tot. Arată mega bine culoarea. Și partea din fața mașinii arată mega bine și mai special. Deci încă o dată, Buggy Speed Car, tinichigerie vopsitorie. Undeva în partea asta de aici aveți numărul de telefon pentru cereri de ofertă, comenzi, etc. Să aduceți mașina să o reparați. Și băieții, în perioada asta, caută să-și lărgească echipa. Tinichigii, vopsitori, pregătitori. Nu știu încotro apucăm noi acum cu mașina. Dar spălătoria e așa, de fiță mai mult, adică că tot... Da, hai să-i facem mecanica. Ea nu e murdară. Sunt geamurile prăfuite. E un pic prăfuită, n-are mare lucru. Nu, hai la mecanică cu ea, gata. Și, cu roțile... Da. Bam! Puternic! Ce-a fost aia? Eu n-am făcut nimic. Bă, dar ce frumos intră viteză. Mamă, are și check și EPC și... E adevărat. La lumea de tot. Bielete cu capete de bară și cu burducuri de casetă, sunt alea, gen, știi? Tampon, bascule, deci de antiruliu, sunt alea mai micuțe, mai așa. La bucșele de bară, deci și șpecheriile astea. Știi de ce mi-aduc aminte acum? Exact în poziția asta? Când îți lucrai la forc. Ții minte? Da. Mașina albastră și s-a apucat fix de... Bă, micule, să știi că asta nu una e ți ajunge. Găsim noi ce să facem cu asta, dar nu e, are mic una. Always been me, I'm poppin'. I ain't really here for the gossip, nah. Blah, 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 yeah, I'm blah, blah. Try to play me, but you tried it. Way too wavy, gotta ride it. Pull up on you, yeah, we sliding. Make our eyes roll when I slide in. Neck on wrist on shaman. Tell them say less, no comment. And we only here for the commas. Ay, pull up and hop out, we sliding. Loaded away on beside me. Beeline, skating on Dayton's, we gliding. I'm hitting that in the driving. Hitting that while we vibing. You know I be on that time and light up, I'm firing. Dress it up, yeah, I be styling. Eat up the drip, she be dining. Straight to the top, she be climbing. We the ones that they admire. All of these expiring. Ice of the boss and we hiring. Raising the hood where it's sirens. They hop
Mașina asta aici e un cot, lipsește. E un gât acolo, trebuie un gât. A, da? Da, lipsește. Hai să le zic ăstora acum. Ești nebun, îl pui și asta, nu? Și alternativul intră motorul? Fără facem nouă, să facem nouă, ești nebun. Hai să-i ducem lui Vălică întâi așa. Distribuție, cu bujii, cu gura de accesorii și cu filtre. Și scuturi. Scuturi, toate scuturile mașinii. Aoleu, n-are super pe dedesubt? Nu, n-are nimic. Bine, le zic ăstora. Tot ce îi spun acum s-a comandat. Bun, atunci vreau și un radiator nou. De apă. Dacă nu vine să cadă. Ia, nu, ia uite de acolo. Ce vede acolo? Aoleu. Am văzut caca un pic acolo. Deci să prelungește reparația mașinii, ca să știi, da? Pentru că schimb radiatorul, trebuie dat drumul la apă din partea elantă. Și deci întâlnizator și rolul la accesorii. Nu le avem, nu? Nu cred. Hai, le arată jos? Pam, pam. Și iată distribuția. Atât de simplă. Și atât de greu de accesat, a? Ok. Cureaua slabă. Deci acum e la semne. Da. Cureaua e slabă. E între axe decalare aici, de la curea asta, închid cureaua. E slăbită. Vibrotenul nu se calează, el are semn aici, este un pic tăiat dintele ăsta, teșit. Și trebuie să fie în linie cu ăsta de aici. Cu semnul ăla de aici, da. Vălică, arheologul caută scrisul. Ce... Daico. Daico. Și are dinții crăpați. Normal că are dinții crăpați. Poți focaliza asta? Da, este crăpată situația. Deci da, dinții sunt crămpați. Asta mai are scris un pic. Tot Daico, evident, probabil că e kit. Arată un pic mai bine. Dar are niște șocuri date pe conul curele. Aici și aici, pentru că a fost cureaua un pic slapă și axele au tendința să tragă una înainte, una înapoi, una înainte, înapoi și în funcționare are niște șocuri primite cureaua de tasare în dinți. Dar ok, arată bine una peste asta. Asta e bună rola. Acum vedem ce a făcut Costi acolo, câtă apă curge pe jos sau câtă... Nu curge pe jos, nimic. Ca să nu-ți dau direct, că dacă dau direct așa curge. Dar nu că l-am pus fiș pe radiator în partea aia. Am luat un Golf 4 și în primul rând vrem să-l facem țiplă. Asta e tot ce știm acum. Aici? Nu, nu le scoate, doar pune mâna pe cureaua de jos. Jos, jos. Are burtă? Da. Asta e important. Cum este la semn? Perfect.
Oho, e cu 4. Ei, na? Ce șmecherie? Nu trebuie să te mai bagi pe sub borcă. Nu, mă. Apropo, știi că au făcut și ăștia de la OMV un experiment tot așa cu un Golf cu Simone, pilotul. Care Simone? Ia! Salut, Salut! Ce faceți? O lucrare destul de mare. O recondiționare completă. Întâi s-a făcut toată caroseria, adică tehnicire și vopsitorie. Un pic mai devreme s-a făcut articulația completă. Și acum v-ați apucat de ce e mai greu. Și acum am zis, da, de distribuție, alternator, electromotor, tot. Vrem să o facem impecabilă. Am făcut și noi mai de mult un experiment cu un Golf. L-am cumpărat din Germania, avea 160.000 de kilometri. Am desfăcut motorul și am cantărit pieselor în mișcare, pistoanele și supapele, cu depunerile cu tot. Despre asta era vorba. Se aflam, după ce rulam 10.000 de kilometri cu Max Motion Diesel prin țară, ce se întâmpla în motor. Și rezultatele au fost foarte interesante, că l-am desfăcut din nou, am cantărit din nou piesele și erau mult mai puține de depuneri în motor. Țin minte tare, da. Și e foarte greu când cumperi o mașină să știi dacă motorul a fost îngrijit. Că pe din afară o vezi și îți dai seama. E bine de la început, de când o cumperi, noi recomandăm oricum la toată lumea să facă distribuția și revizia și să facă o verificare completă ca să țină totul din scurs, să nu fie probleme. Și apoi e foarte important să faci alegerea corectă, să alegi un carburant bun, de performanță. Cei de la OMV acum au o nouă formulă în benzina lor de performanță 100+, cu Active Flow. Practic scade frecarea în motor, ceea ce înseamnă mai puține depuneri, consum redus și o putere mai mare. Și cu mașina, ce o să faceți după aia? Păi, să fiu sincer, nici noi nu ne-am gândit. Golf 4 fiind așa mașina românului, am zis să luăm și noi una, să o facem impecabilă, dar sincer nu ne-am decis încă ce să facem cu ea. Dacă să o ținem sau... Vedem, găsim noi ceva interesant pentru ea. Să-mi spuneți și mie când o să știți. Da. Vă las că aveți treaba multă. Avem. Spor! Salut! Salut! Următoarea tură ne oprim, da? Că ai trecut o dată. Deci avem distribuție calată? Terminată. Ce avem noi aici? Frumos, cu cot, mai. Dai pe la vechi, Exchange. ți-ai unul nou. Bosch. Trebuie făcut de ei. Pam. Oh la la. Ce vorbești, mă? Mamă, de când am mai văzut unul nou, un alternator nou Bosch. De mulți ani. Deci o să aibă partea de pornire, încărcare nouă. Perfect. Numai bună de pus o stație pe ea și bubuială. Bum. N-ai scăpat. Om cu radiator la capul, băiatule. Și gata. Păi ia, făi. E și ea mașină, nu? Păi, nu merită și ea?
Asta vechi era un pic mai invers. Cred. Da. Și ăsta e ce? Cu recirculări? Da. Deci Vălică responsabil cu încărcarea, Băsti cu pornirea. Și între timp a venit și gătulețul pe care l-am pus. Ta-da! Ai mai fără două pila astea, îți dai pe picioare. 90 de amperi. Așa. 90 de amperi. 90 de amperi, da? Băi, e măricel. La dinții 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Alright. vechi. Da. Before? Era pe aici, nu? Da. Și prin ăsta. Asta e. Da, mâine aici. Ole. Trage de scutul aici, scutul. Vino pe afară și ține de el și lăsăm mașina jos. A venit gata. Mai este, nu? Da. Hai noroc, Nicule. Între ulei mult pentru că... Hai! Frate, la 3. Bă, aspirat, potrivesc. Că tot bordul aprins, e țiplă. Asta e moștenirea Volkswagen. Hai să se-i faci. Am înțeles, Dar să sting ele, nu-i problemă. Se sting una pe alta. EPC-ul cu motorul cu antiderapajul, derapajul cu... Bă, după două porniri s-au stins două becuri. EPC-ul și antiderapajul. Mașina asta se stinge la fiecare pornire. Se repară singură.
Deci, de ce merge așa motorul hâhâit? Nu știu, mă, De ce trebuie. puse bine? Să fie din eghere? Să ceară eghere, nu? Alo? Comandați și o țeavă de asta, de anulator de eghereuri. Eulu. Ce faci aici? Pe anulator. Deci este tot manevrul. Anulatorul de eghereu. Eulu. Da. Asta ce e, mă? Și-a făcut el o tabliță? Da. Super. Ce avem aici? Cuțit. Cărcichiceane. Ultimul samurai. Yeah! Este exact ca la original. Mai rămâne în spate. Hai să zic o vorbă dulce. Dar trebuie tierul pe acasă. Nu poți tot cu sonul ăsta. Să nu stăriți de curând sus, băie, de acolo. Este etrierul pe spate, nu pe față. Dacă era pe față, băgam presiune și ieșea. Dar pe spate trebuie să-l desfac. Păi e cu frână de una. Da. Nice. Deci, Ceas. să poate. Ceas, de la urât. Mers. Auzi mers. Asta ca. O lua un pic Brăila după ce... Mai sus undeva. Da. Dă-i ok. Dă-i un șpriț. Mai dă-i. O pierdere de aer pe admisie odată, dar merge nasol dacă și-am Da, luat. oricum i-am făcut eu acum două pierderi. Hai. High sensor, da, manifold sensor pressure, nu? Era de la ce? De la senzorul map? Da. Ăla lipit cu silicon. Da, da, eu zic că de la ăla e. Dar ciudat e că mașina a mers. Dar în momentul când ne-am făcut distribuția, s-a stricat senzorul. Cred că era într-un echilibru siliconat.
Și aici era lipit E lipit, da. locul frumos. Și scăpa aer. Nu știu, ceva făcea. Da, ceva nu era ok. Hai, te joci, mă, la accelerație. Am încercat. Am zis că poate o salvăm, că poate reușim să calibrăm într-un fel clapeta. Doar că nu e din calibrare. E din clapetă cu tot. Din păcate. E ca în filmul ăsta, a? Și ăsta ce face? Duce aerul de unde? Duce în tulumba de servo și vacuum. Asta a avut reducțiuni de aici. Ha. Vezi? Și-am plecat! Azi se observa că în afară de airbag, de băiatul ăla care sabotează acolo, nu e că m-am prins chestia. Tragi în piept. Nu mai gata. Și miraculos mașina merge bine acum. Să o lăsăm să încălzească, zic, nu? Da. Bă, avem mega noroc că am prins liber la Autosoft, atât de liber, și că e liber și la geometrie. Și scăpăm mega repede și după aia ne așteaptă Mircea să ajungă la detailing. Păi aproape gata. Mergem la detailing? Hai! I hit recorded drop, you can't ignore it. I'm transforming now these cars and planes, I'm always boarding. Just out touring down in Charlotte like I play for Hornets. When I'm performing, never boring, now you can't afford it. Champagne Perrier, vintage friends on my face, looking like I'm from the deep. These no Cartiers, pockets deep, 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 bro. I can make it in my seat, bro. Do you, I'm doing me, bro. Making noise, use a beat, bro. Whoa, whoa. I press the button and the doors go off like. Thought I'd never make it like no way. I'm the real deal, no role play. My days off, that's no days. No, I hustle hard, young rose. E be the shooter, that's cold case. Those
tell them read it. Been the one since a fetus. Don't sleep on me, Tempur-Pedic. That's a no, no, no. Spending dope for no reason. Got a bald head, Mr. Cleaner. Heard the big bags overseas, then we gon' go, go, go. Whoa, I press the button and the doors go up like, whoa. That money clip us now, the new now looks like, whoa. Upgrade her diamonds, now her girlfriends are like, whoa, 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 whoa. I press the button and the doors go up like, whoa. That money clip us now, the new now looks like, whoa. Upgrade her diamonds, now her girlfriends are like, whoa, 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 whoa. Mircea, ne zici așa pe viteză cam ce s-a făcut la mașină? Că de făcut s-au făcut, că arată un pic altfel. După vopsitorie se știe că există șansa să apară impurități în lac. Au trebuit eliminate impuritățile. Apoi pe restul mașinii am făcut o corecție într-un singur pas pentru că mașina nu avea zgrieturi adânci care să necesite mai mulți pași de corecție. Acum aplicăm o protecție ceramică de la Ghion care să ofere un luciu puternic și un efect de autocurățare, să fie întreținută mai ușor pe Deci practic când te duci la stătorie să se întrețină mașina mai ușor, se curăță mai ușor, se murdărește mai greu. Pare și un efect de autocurățare. Dacă plouă, să zicem, mizeria destul de ușor de pe ea. Am curățat compartimentul motor, am aplicat niște dressing-uri dedicate. Băi, ești nebun! Motor de Golf 4 mai curat decât ăsta, cred că nu există pe planetă, mă jur. Sunt curios când ne întoarcem cu el la serviciuri, să zic ăștia. Am demontat scaunele, banchetă, s-a curățat mochetă, bord fețe de uși și tapiserie. Cu lopata cred că le-a curățat. Ce era cu acolo? furca. Am polișat stopurile, că erau cam urâte. Am degresat și am curățat geamurile, am decontaminat geamurile, de fapt. Care Era unul pe nu mai știu. Toate. Da? Da. Nu, unul era odios, dar nu mai țin minte care. Și la șofer și ăsta. Ăla de la... că mai e, dar e pe interior și e mai dificil. Ăla de la șofer era rău de tot. Curățat jantele, le-am degresat, am aplicat un dressing dedicat pe anvelope. Și ai dat cu ceva și pe astea, că n-arătau așa mânerele și bandourile. Da, am aplicat un dressing și dedicat pentru plastice exterioare. Păi și nu ducem și la service, că mai avem mici detalii de după detailing. De la rotunde teșite. Sunt mai multe, mai sunt câteva chestii. Hai să mergem la serie, să vedem care e treaba. Arată mai bine acum decât... Wow! Super! Deci și Golf unde? Ultimul preț. Zi ultimul preț. Vedem. Ultimul preț. Ce-ai făcut, Jack? Uite, apropo. Mai ții minte, portbagajul ăla vai de steaua lui? Da. Ia fi. Aici e pe chei. E pe chei. Ce răpără? Nu, ține mai lung. Nu, ăsta nu merge, nu înțeleg. Bine, o să intri după ce băgăm de ghilpan. Bine, a fost schimbat. Ăsta a fost schimbat, vălică. O să
A fost schimbat cu totul. Domnul Vali, permiteți-mi să vă arăt în afară de interiorul care este curat acum. Deschide capul. Eu m-am prins, gata, acum dacă ai zis. Mă, ne-a spus alt motor la spălătorie să face asta, că mă duc și eu cu mașina mea la spălătorie. Dar ce firme asta? Unde găsesc? Nu pot să cred. Mamă, cum arată, să mor eu pe bune? Băi, ești nebun? Uite-te aici, etichetă curată. Băi, n-are cum. Ce? Ei, dă mergi la aici, mă. Să mor, s-au făcut pe la găinite, nu vine să cred că mașina asta a ieșit așa. E chiar cum crede lumea. E cu tras, cu împins în același timp. Ai scos-o de acolo, dar o răbăși din coace. Ia uite mă că a reușit. Îi punem de la original. Bă, ăstea simulează un pic mai bine. Da. Micul, mare. Ce vorbea băiatul? Vezi ce înseamnă calitate? Oare de ce? Și că am pus de astea flic-flac, rapide, foarte șmecheri. Da, uite asta pe aici. Da, să lipească de parbriz la viteză. De parbriz, la viteză mai mare. A luat o gustă de volan. Da? Bă, uite de aici. Bă, du-te de aici. Ăsta la golf? Dă-mă la Opel, mă. Hai, mă, dă la Opel, mă. Nu, că e cu albastru, dacă era cu roșu mergea. Să golfiște mașina, nu e problemă. Da. Ali ne pune la acolo. Bă. A? Ia uite! Bă, sigur, e cel mai șmecher volan de Golf 4 pe care l-am văzut în viața mea. Clar. Da. Nu o să zic din lume că ori mai fi nebuni. Da, dar e vorba real, văzut Golf 4 vorbim, nu Golf 5. Volanul e făcut de Ionuț de la Carbon Steering Prahova. O să aveți Instagram undeva aici pe ecran. Și acum se iasă un volan de la. Da, cum l-ați băgat, mă, pe ăsta cel mai mic înăuntru? Am băgat burcirușul. Conte un cuia, vrea să o încui, cai cu un cui. Hai, mă, după lupte seculare. Au, că n-a durat chiar așa. Aici pare bine. Ole. Asta trebuie să fie. Aline, ca idee trebuie să schimbăm și nuca. Da, o schimbăm și pe aia. Sper să schimbăm un pic, mă. Mă, că e ok. Micule, aduci și tu suporția de numere și preșurile? Da? Hai, mă, Micule, aduci? Da. Ce faci aici? Căutam ceva. Asta nu... Unde e un urât? Ia de aici. Primul. Am încercat să trag frâna de mână, dar n-am mers. Cam așa arată mașina în versiunea finală, în viziunea noastră cel puțin. Și cam așa arată 3 premii deosebite de la Jebo Tools. Un banc echipat foarte șmecher, cu toate nebuniile. O șmecherie de asta electrică, că cine n-are compresor e mult mai util așa. Bun și pe drum. E, și la locul 3 e monstrul ăla pe care îl folosim noi în general și avem, multă lume întreabă, ăsta e bun? Avem 4. Acum faceți voi socoteala. Ca să câștigați astea, trebuie să intrați acum pe Instagram și vedeți acolo toate regulile. Și acum am vrea să știm de la voi jos în comentarii ce ne facem cu mașina asta până la urmă. Mi-o dai mie.
Nu se poate. Gata, scrieți acolo jos în comentarii ce să facem cu mașina și ne vedem în episodul următor. Pa, pa!